Povestea începe între anii 2018 și 2020, când a avut loc o serie de crime îngrozitoare, toate legate de un criminal în serie din Statele Unite. Acest criminal a devenit cunoscut drept unul dintre cei mai neobișnuiți ai secolului 21, răspândit frică în mai multe state. Fiecare crimă urma un tipar, ceea ce a făcut foarte dificil pentru autorități să-l oprească. Acțiunile criminalului au început în Denver, Colorado, un oraș mare care a devenit punctul de plecare al acestor evenimente înfricoșătoare. După ce a terminat acolo, criminalul s-a mutat în alte locuri, inclusiv Grand Lake, o zonă liniștită și izolată care nu se aștepta să se confrunte cu asemenea crime brutale. Dar crimele nu s-au oprit acolo. Uciderea s-a extins în părți din Wyoming și centrul statului Idaho, arătând cât de repede se deplasa criminalul. Acest lucru a făcut ca poliția să întâmpine dificultăți în a-i urmări locația și a-l opri înainte ca o altă victimă să fie rănită. Punctul culminant al acestui coșmar a avut loc într-o pădure deasă din Oregon. Această pădure a fost martora întregii violențe a criminalului, care este încă amintit ca unul dintre cei mai misterioși și periculoși criminali în serie din Statele Unite. Prin mai multe interviuri ale poliției cu diferite persoane implicate, evenimentele au devenit mai clare. În declarațiile detaliate ale martorilor oculari de la locurilor crimelor, ei bine, i-au ajutat la anchetatori să adune indicii pentru a înțelege ce s-a întâmplat. Observațiile unor ofițeri de poliție au ajutat de asemenea la descoperirea metodelor criminalului. Această poveste terifiantă a fost ulterior repovestită într-o formă dramatizată, prezentând ultima moarte cunoscută din această serie de crime. Dramatizarea nu doar că a oferit o imagine mai clară asupra experiențelor tragice ale victimelor, ci a capturat și acțiunile înfricoșătoare ale criminalului, care încă bântuie memoria oamenilor. În această scenă vedem o femeie pe nume Lady, îmbrăcată într-o uniformă, alergând cât de repede poate. Este panicată și clar îngrozită, încercând să scape de cineva care pare foarte periculos. Singurul loc în care găsește să se ascundă este o pădure întunecată și pustie. Aceasta este ultima ei șansă de a rămâne în viață. Cu câteva momente înainte de a ajunge în pădure, aflăm cum a ajuns în această situație înspăimântătoare. De când a plecat din oraș, Lady a fost urmărită de un bărbat pe nume John, care o urmărește fără încetare, conducând o mașină neagră suspectă. John dă toate semnele unui om periculos. Nu doar că o urmărește, dar este și instabil din cauza substanțelor pe care le-a consumat. Este înarmat, ceea ce intensifică teama lui Lady în timp ce încearcă să scape. E timpul urmăririi. John oprește brusc mașina și îndreaptă o armă spre mașina lui Lady de la distanță, creând o amenințare foarte reală. Simțit presiunea și frica, Lady pierde controlul volanului. Mașina se răstoarnă, lovindu-se grav, chiar în momentul în care John părea gata să o lovească. În acest moment critic, Lady trebuie să acționeze rapid pentru a supraviețui. Cu ultimele puteri, se tărăște afară din mașină distrusă și fuge în pădurea din apropiere. Această pădure este singura ei speranță de scăpare. Dar pericolul nu a trecut. John, hotărât să nu o lase să scape, o urmează în pădure. Deși terenul este dificil, tensiunea crește pe măsură ce Lady luptă pentru a supraviețui, fugind prin pădure cu John aproape de ea, fără niciun semn că ar vrea să renunțe. Odată ajunsă în pădure, Lady, încă speriată, găsește accidental un mic adăpost. Ei bine, pare a fi o clădire veche și abandonată. Înăuntru sunt câteva sticle răspândite, prăfuite și uitate. Lady apucă repede una care mai are apă, realizând că are nevoie de o gură de apă ca să se liniștească și să își recapete energia. După câteva înghițituri, se așează și se ascunde în spatele unui copac mare din apropiere. În timp ce se odihnește, își dă jos un bandaj de pe ureche, neștiind exact cum s-a rănit. Rana pare adâncă, dar nu are timp să se îngrijească acum. În ciuda fricii și a tensiunii, vechile obiceiuri ale lui Lady ies la iveală. Chiar și în acest moment periculos, găsește o țigară în buzunar și o aprinde, sperând că o va liniști, măcar puțin. Între timp, nu departe, John încă o caută, hotărât să o găsească. Pădurea mare și întunecată îngreunează căutarea, oferindu lui Lady puțin timp să se odihnească, deși știe că nu poate rămâne ascunsă la nesfârșit. După ce reflectează asupra situației, Lady decide să iasă din ascunzătoare și să meargă spre un loc mai sigur. Se strecoară cu grijă afară din pădure și ajunge la un gard din sârmă ghimpată care marchează marginea pădurii. Dincolo de gard se află o casă simplă, dar solidă, probabil a cuiva care locuiește în apropiere.
Trecând de gard, pătrunde în curtea unei locuințe liniștite. Spre ușurarea ei își dă seama că această casă aparține unui cuplu în vârstă care locuiește în această zonă izolată, departe de orașele mari. Fără să ezite, intră sperând să găsească un loc sigur sau poate chiar ajutor pentru a scăpa de John. Pentru o vreme, nu este clar ce se întâmplă în casă, dar aproximativ 2 ore mai târziu, John ajunge și el, urmărind urmele lui Lady până la casă. Hotărât să o găsească, John intră și începe să caute în fiecare colț. Casa liniștită, slab luminată, face căutarea și mai intensă. Devenind nerăbdător, John se frustrează când își dă seama că Lady încă nu a fost găsită, deși a verificat aproape fiecare cameră. Bombă nesupărat, simțit că toate eforturile lui de a urmări ar putea fi în zadar dacă nu reușește să o prindă până la urmă. Apoi, în timp ce caută în bucătărie, John dă brusc peste o scenă terifiantă. Spre șocul lui găsește un bătrân, probabil proprietarul casei, zăcând fără viață pe podeaua bucătăriei, acoperit de sânge. Scena este groaznică, cu sânge care pătează podeaua în jurul lui. John încremenește pentru un moment, neștiind ce s-a întâmplat sau cum a sfârșit bărbatul în acest mod îngrozitor, chiar în propria casă. Confuz, John iese afară pentru un moment ca să-și limpezească gândurile. Stând afară, își aprinde o țigară, încercând să se calmeze și să-și dea seama ce s-ar fi putut întâmpla. În liniște, John își amintește brusc de un loc pe care nu l-a verificat încă, congelatorul din colțul casei. În loc care nu este folosit de obicei pentru ascunzătoare. Fără ezitare, intră din nou în casă și merge direct către congelator. Fără să verifice sau să se gândească de 2 ori, ridică pistolul și îl îndreaptă spre congelator. Într-o clipă apasă pe trăgaci, trăgând un glonț care străpunge ușa congelatorului. Glonțul o nimerește pe Lady, care se ascunsese în spațiul rece și îngust. Următoarea scenă ne duce înapoi în timp, înainte ca Lady să ajungă la casa cuplului de bătrâni. Casa era liniștită și pașnică, cu cei 2 bătrâni bucurându-se de rutina lor de dimineață. Stăteau la masa din sufragerie, luau micul dejun și lucrau la un puzzle, o activitate zilnică ce le făcea plăcere împreună, în viața lor tihnită, departe de agitația lumii. Dar această liniște a fost brusc întreruptă de o bătaie puternică și urgentă în ușă. Bătaia venea de la Lady, care părea epuizată și într-o stare jalnică. Au auzit bătaia și s-au ridicat imediat să vadă cine este. Lady i-a implorat să o lase să intre și să-i ofere un adăpost. Deși nu o cunoșteau, cuplul cu suflet bun nu a ezitat. Au primit-o călduros înăuntru, curioși să afle ce i s-a întâmplat. Observând urechea rănită a lui Lady, bătrâna a luat repede un bandaj și l-a pus cu grijă, încercând să o ajute. În timp ce o îngrijeau, cuplul a încercat cu blândețe să afle ce a adus-o pe Lady în starea aceea la ușa lor. Dar, în loc să răspundă, Lady a cerut cu durere calmante. Plină de compasiune, bătrâna s-a dus într-o altă cameră ca să caute medicamente. Între timp, bătrânul a întrebat-o din nou în șoaptă ce s-a întâmplat. Lady însă a evitat răspunsul și părea chiar deranjată când el a menționat că ar trebui să sune la poliție pentru ajutor. Când bărbatul s-a întins după telefon, Lady, cu un ton implorator și o expresie îngrijorată, l-a rugat să nu cheme autoritățile. Părea foarte neliniștită de această idee, spunând că lucrurile vor deveni și mai rele dacă poliția se implică. Cu fața tensionată, Lady l-a convins să renunțe la planul său. La scurt timp, bătrâna a găsit calmante cerute de Lady într-un dulap și s-au grăbit înapoi spre bucătărie, dorind să o ajute să scape de durere. Dar, când a intrat, a fost întâmpinată de o scenă îngrozitoare. Soțul ei, care stătuse liniștit la masă cu doar câteva momente înainte, acum zăcea pe podea, acoperit de sânge. Bătrâna a încremenit, privind șocată, incapabilă să creadă ce vedea. Inima îi bătea cu putere, iar corpul îi se înmuia, dar frica și dorința de a supraviețui au ținut-o în picioare. În acel moment, Lady a arătat o latură pe care nimeni nu anticipase. Ei bine, s-a apropiat de bătrână cu o privire amenințătoare și un ton rece care i-a dat fiori. Lady a avertizat-o să nu facă nimic care ar putea crea probleme și a ordonat să iasă din bucătărie. Copleșită de frică, bătrâna a urmat instrucțiunile lui Lady, simțindu-se neajutorată și confuză. Lady a condus-o afară din bucătărie, intenționând să o închidă într-o cameră pentru a împiedica să ceară ajutor sau să opună rezistență. Totuși, bătrâna a văzut o șansă de scăpare. Când Lady și-a întors privirea pentru o clipă, bătrâna a profitat și a fugit din casă. A alergat cât a putut de repede, disperată să se îndepărteze și exact când a ieșit afară, l-a văzut pe John apropiindu-se din depărtare. Cuprinsă de spaimă, bătrâna s-a grăbit să găsească un loc sigur unde să se ascundă,
Realizând că situația devenea și mai periculoasă odată cu apropierea lui John, Lady a intrat repede înapoi în casă. A gândit rapid, căutând cel mai bun loc unde să se ascundă, întrucât știa că John ar putea căuta peste tot. După un moment, Lady a decis să se ascundă în congelatorul din bucătărie. S-a urcat repede înăuntru, sperând că acest loc neobișnuit o va ține în siguranță de ceea ce s-ar putea întâmpla. Scena se schimbă când John trage în congelator, făcând-o pe Lady să-și piardă cunoștința. Apoi John scoate cătușele și încearcă să le prindă de congelator. Nu este clar cine este bun sau rău în această poveste, iar John sună la poliție pentru a raporta ce s-a întâmplat în casă. Când se toarce în bucătărie, Lady își revenise, arătând calmă și fără niciun semn de teamă. În acest moment ne întoarcem înapoi la noaptea în care John și Lady s-au întâlnit pentru prima dată. S-au cunoscut printr-o aplicație de întâlniri și au fost de acord să se vadă la un hotel. În acea noapte, Lady a arătat lui John un tip de substanță ilegală pe care l-a duseseră cu ea. Nu este clar dacă era motivată de bani sau de adrenalină, dar au consumat substanța împreună și au început să danseze. Brusc, fără avertisment, Lady s-a tras înapoi de lângă John, ca și cum ar fi vrut să plece, ceea ce l-a lăsat confuz. Simțindu-se lipsit de respect, John s-a supărat și a decis să plece. Lady a mers rapid la baie și a scos un pistol cu electroșocuri pe care îl purta mereu cu ea. L-a tras pe John înapoi în cameră și a arătat o latură întunecată, scrijelindu-și inițialele pe pieptul lui cu un cuțit. În timp ce încerca să-l rănească mai grav, John, deși slăbit din cauza pistolului cu electroșocuri, a reușit să o împuște pe Lady în urechea stângă. Rănită și fără haine, Lady a pretins că este victima, fugind din cameră, sărind pe geam și cerând celor doi angajați ai motelului să încuie ușa din interior. Fără ezitare, Lady l-a ucis pe managerul motelului și a amenințat un alt angajat pentru a-i da o uniformă. Acum, misterul uniformei lui Lady și al urechii rănite este în sfârșit explicat. Criminalul plătit se dovedește a fi Lady, care este inteligentă și manipulatoare. Lady plănuiește să-l încadreze pe John pentru uciderea bătrânului. În timp ce John este distras, Lady pulverizează o travă de insecte și profită de moment ca să-l muște de gât, ucigându-l. Auzind sirenele mașinilor de poliție apropiindu-se, Lady ia repede pistolul lui John și își lasă pantalonii jos ca să pară că a fost atacată. Când cei doi ofițeri ajung, cred că John este vinovat de tot. După ce verifică scena, Jason, unul dintre polițiști, observă urmele de mușcătură pe gâtul lui John și devine suspicios. Deși partenera lui, o polițistă, simpatizează cu Lady, amândoi decid să o ducă la secție pentru interogatoriu suplimentar. Exact când pleacă, bătrâna care fugise apare pe drum, cerând ajutor. La scurt timp după, Lady o împușcă rapid pe bătrână și amenință pe polițiști. Pentru că polițista avusese de partea ei mai devreme, Lady o lasă să plece și îl obligă pe Jason să conducă spre o destinație aleasă de ea, mai departe de scenă. Acolo, Lady cere lui Jason să oprească. Privirea ei este goală, ca unei persoane lipsite de orice emoție. Apoi îl împușcă pe Jason, coboară din mașină și merge spre drumul principal, prefăcându-se că are nevoie de ajutor ca să stârnească mila unui șofer care trece. Dar de data aceasta, Lady alege persoana greșită. O cowgirl dură, înarmată cu propriul pistol. Când Lady încearcă să ia arma, aceasta reacționează rapid și o țintește prima. Aceasta decide să o ducă pe Lady la secția de poliție. Totuși, pe drum, Lady moare din cauza pierderii masive de sânge. Și așa, filmul nostru se încheie.